Anul 2016 este unul destul de agitat din punct de vedere politic. La începutul verii vor avea loc alegerile locale. În Dâmbovița, unii competitori electorali deja au furat startul campaniei electorale. Primarul comunei dâmbovițene Pietroșița, Ion Dicu, a venit în cadrul conferinței de presă a Partidului Social Democrat Dâmbovița și a afirmat clar și răspicat că în localitatea pe care o conduce, adversarii politici cei de la PNL Pietroșița au împărțit populației de Ziua Unirii pungi cu alimente. Vreau să vă aduc la cunoștință că sâmbătă și duminică organizația PNL Pietroșița au distribuit alimente la cetățeni. Văd că n-au înțeles nimic din cum se face politică, cum se face campanie electorală și aceeași meteagnă. Evident că este un semnal și sper să se oprească aici, că nu așa se poate câștiga primăria Pietroșița. Vreau să vă spun că voi depune și o plângere la poliție și vom fi foarte vigilenți. Am adus cu mine un pachet care a fost dat, e vorba de alimente cumpărate de la un magazin și au crezut și cred că prin asta vor cuceri o primărie, vor face oamenii să voteze și am vrut să cunoască toată opinia, probabil au început cu Pietroșița și vor continua și în alte părți. Cine ține și nouă? Deci, repet, au fără sigla PNL în plasă, dar vreau să vă spun, eu personal împreună cu domnul viceprimar i-am urmărit liderii locali PNL. Au împărțit. Nu, nu i-am filmat, dar voi depune o sesizare la poliție și știu și mașina cu care s-a transportat alimentele, mai ales seara, și chiar de dimineață am avut surpriza la orele 7, încă un reprezentant PNL încerca să distribuie alimente în alte sacoșe, pentru că și-au dat seama că au fost reperați, să spun așa. Organizația locală, deci din membrilor Dumitraiche Dorel, Cristian Bălan, Ianuțoiu Robert, și aceste alimente au fost cărate din curtea copreședintului PNL Tăbârcă Elena. Cu două mașini. Nu au magazine. Am înțeles că produsele au fost cumpărate de la, nu știu dacă am voie să spun, magazinul în cursul zilei de vineri. Edilul comunei Pietroșița a spus că va depune o plângere penală cu privire la cei care au distribuit aceste pungi.